Stimați telespectatori, urmăriți știrile. Mă numesc Cristina Jovanovici. Partenerul strategic al întreprinderii Vršački Vinogradi este și oficial întreprinderea autohtonă Profinex din Belgrad, o companie cu capital străin. Prin planul de reorganizare se asigură desfășurarea exportului pe piețele din țările europene. În acest fel se va asigura supraviețuirea, menținerea și îmbunătățirea simbolurilor Vršețului și a întreprinderii binecunoscute Vršački Vinogradi. Conceptul de revitalizare a companiei este sprijinit de Agenția pentru licențierea supravegherilor de faliment, Comitetul tuturor creditorilor, printre care se află și reprezentanții ai autorităților municipiului Vršac. Vršački Vinogradi este o întreprindere care ar trebui să fie păstrată și nu distrusă. Aceasta înseamnă că trebuie acordat sprijin persoanelor, adică investitorilor care doresc să se ocupe de companie, să o dezvolte și să o îmbunătățească, ce nu a fi fost posibil fără investiții din partea investitorului interesat. Sunt onorată că sunt prezentă la un eveniment atât de important, la semnarea contractelor privind colaborarea în domeniul tehnicii și afacerilor între întreprinderea Vršački Vinogradi și întreprinderea Profinex. Aceasta este un eveniment mare pentru vrșețeni și pentru muncitorii în întreprinderea Vršački Vinogradi. Investiția prevăzută prin contractele semnate astăzi se referă la investiții necesare pentru încheierea procesului de producție și pentru terminarea culegerii de struguri, precum și pentru producția de vin și plasarea lui pe piață. În acest fel se va ajunge la mărirea proprietății a acestei întreprinderi. Cred că e un pas într-o direcție bună care va aduce la o colaborare și mai intensă. Mulțumesc partenerului nostru. Vă mulțumesc! Contractul alcătuit între întreprinderea Vršački Vinogradi și întreprinderea Profinex este un contract specific. Este vorba despre o colaborare la nivel tehnic între o întreprindere care este în proprietate particulară și o întreprindere care este în bancrot. Există un risc semnificativ când este vorba de rezultatul acestei colaborări, adică nu se știe cu siguranță dacă toate previziunile din contract vor fi îndeplinite. Însă, acest contract demonstrează o bună voință de a munci pentru un rezultat la plăcerea tuturor. Noi toți sperăm că vom reuși să terminăm acest sezon și că vinul produs va fi de o calitate foarte bună. Chiar și dacă acești muncitori și-au desfășurat munca în condiții grele în această întreprindere și multe au lăsat de dorit, toți au muncit la maxim și ne așteptăm la un rezultat bun. Conceptul propus și acceptat nu ar fi aplicabil în cazul în care nu ar fi existat un sprijin foarte important al foștilor angajați, care de la început au acceptat să muncească fără să întrebe de plată și condiții, crezând în ideea noastră de revitalizare a întreprinderii. Consiliul Municipal a anunțat un concurs public pentru a doua jumătate a anului 2016 pentru cofinanțarea proiectelor și programelor în domeniul sportului pe teritoriul municipiului Vršac. Subvenții de la bugetul municipiului Vršac vor fi acordate pentru punerea în aplicare a programelor și proiectelor din cadrul Departamentului de Sport și anume pentru desfășurarea programelor obișnuite în domeniul sportului, deci programelor care sunt puse în aplicare de către organizațiile care funcționează în domeniul sportului în ceea ce privește activitățile obișnuite și pentru desfășurarea programelor care se concentrează asupra activităților care contribuie la dezvoltarea sportului pentru copii și tineri, pentru persoane de gen feminin și pentru persoane cu dizabilități. La fel, se acordă surse și pentru organizarea sau participarea la competiții sportive și evenimente de o importanță deosebită pentru administrația locală, apoi pentru buna desfășurare a activităților sportive, aceasta fiind de o importanță deosebită pentru guvernele locale în funcție de natura terenului de sport, categoriile de ramuri sportive, numărul de sportivi care sunt cuprinși în activitatea sportivă, clasamentul în competiție a cluburilor participante, precum și măsura în care crește volumul de oameni care practică sporturi. Termenul limită pentru concurs este 1 august. Cererile pentru concurs se prezintă comisiei pe un formular special care se atașează documentației de concurs. Formularele de cerere pentru concurs pot fi găsite pe site-ul oficial al municipiului Vršac sau la Uniunea Sportivă din Vršac, în strada Đurđa Smederevța, numărul 11. Lanțul de magazine de tip discount Lidl din Germania, unul dintre cele mai importante lanțuri de magazine de produse alimentare din Europa, va avea un complex la colțul străzilor Nicola Neșcović, Fosta Bitolska și Đura Cvejić, pe locul vechiului abator Graničar.
Complexul Lidl se va întinde pe o suprafață de 20.000 de metri pătrați. În cadrul complexului se va găsi un supermarket cu brutărie, un mall cu restaurante, cafe și un obiect comercial cu meniri compatibile. Potrivit planului urbanistic general al municipiului Vârșeț, cel puțin 20% din suprafața parcelei va fi spațiu verde. În acest complex sunt prevăzute și 220 de locuri de parcare. Valoarea anticipată a lucrărilor se estimează la circa 455 de milioane de dinari. Această locație din oraș, în care este situat și magazinul Maxi și noua piață alimentară Agrico, în scurt timp va fi dotată cu o infrastructură modernă. Din luna august, administrația fiscală va începe să desfășoare un control și să pedepsească pe proprietarii de imobile care închiriază imobile, dar nu plătesc impozitele pe venit dobândite din închiriere. Se așteaptă ca prin această acțiune închirierea apartamentelor să fie transferată din zona gri în cea legală, iar în caserie de stat în fiecare an se vor încasa cel puțin 50 de milioane de euro pe an de pe urma acestui impozit. Administrația fiscală va distribui în clădire afișe cu avertismentul că neanunțarea veniturilor în baza închirierii locuințelor este o contravenție fiscală penală care va fi sancționată. Potrivit legii privind impozitul pe venitul cetățenilor, în partea care se referă la veniturile de pe urma imobilelor, astfel de venituri sunt considerate venituri pe care le realizează contribuabilul prin darea, închiriere sau arendă a imobilelor, venitul de pe urma imobilului realizat de către închiriator în care este luat în calcul valoarea tuturor obligațiilor realizate a serviciilor pentru care s-a obligat închiriatorul, cu excepția obligațiilor de plată a cheltuielilor care au apărut în timpul închirierii și care depind de volumul consumului realizat de chiriaș. Veniturile obținute de antreprenorul imobiliar realizate de pe urma închirierii bunurilor imobiliare sunt impozitate ca venituri din activitățile independente. Rata pe veniturile din imobiliare este de 20%. Decizia administrației fiscale privind controlul și pedepsirea proprietarilor care nu plătesc obligațiile bazate pe impozitele pe veniturile din imobiliare este parțial condiționată de cerința Fondului Monetar Internațional, care în ultima sesiune cu autoritățile sârbe a ordonat suprimarea economiei gri și stabilirea ordinei în acest domeniu. Marți 19 iulie la ora 19, la sala de cinematograf a Centrului Cultural din Vârșeț, va fi organizată o seară de aforisme ale vârșețeanului Zoran Giurovici, precum și promovarea versurilor lui Alexander Jovanovici și Sania Vukelici. În partea muzicală a programului participă și Iva la chitară și Nastasia vocal. La fabrica de apă Moia Vodă se desfășoară producerea de bere locală după receptura cehă, care are o aromă superbă pentru iubitorii de bere. Am vizitat mini-fabrica de bere și ne-am asigurat de calitatea producției, dar și a produsului. Pot să spun că impresiile sunt bune, mai ales luând în considerare că berea a fost plasată în sticlă de 2 litri. A fost plasată în magazinele noastre, deci în obiectivele care se află în proprietatea întreprinderii 2 octombrie, mai precis în magazinul Helveția și la stația veche de autobuz. Prima cantitate de bere a fost terminată și pusă pe piață pe data de 14 iulie. Toată cantitatea care a fost trimisă în magazine s-a vândut. Impresiile oamenilor sunt foarte pozitive. Considerăm că vânzarea va fi tot mai bună. În ceea ce privește ambalajul de 30 de litri, este vorba de vase, suntem mulțumiți cum se desfășoară situația și așteptăm ca piața pentru acest produs să se mărească. Astăzi ne ajunge echipamentul necesar pentru berea la halbă, care va fi trimis în obiectivele din Vârșeț. Cetățenii deja pot bea berea în diferite localități în oraș, de exemplu în localul Fontana, la Stari Mlin și Arena. Berea se vinde în obiectivele noastre încă din 24 iunie. Să repet încă o dată că berea este specială din cauza că nu conține aditive, deci nicio substanță chimică pentru îmbunătățirea sau modificarea gustului, ce mărește calitatea berii, materiile prime sunt naturale, producerea este clasică și nu se folosesc fermentori. Procesul complet de producere durează între 28 și 35 de zile. Concetățenii noștri pot fi siguri că nu pot să bea o astfel de bere nici într-alt loc în Serbia decât aici. Fanii filmelor au ocazia să vizioneze pe data de 21 și 22 iulie creații extraordinare în 3D. Filmele se vor derula într-o sală cu aer condiționat la Centrul Millennium.
Filmul Epoca de gheață, ploaie de meteoriți 3D, publicul va putea viziona joi 21 iulie în termenele de la ora 18:30 și 20:30, iar vineri 22 iulie de la ora 20:30. Filmul Legenda lui Tarzan 3D se va afla pe repertoriul din 22 iulie la ora 20:30. Toate informațiile se pot obține la numărul de telefon 800 307 sau pe site-ul și pagina Facebook a Centrului Millennium. Biletele se pot cumpăra la agenția turistică Millennium Travel. Sportiada stradală la Vârșeț va avea loc între 21 și 24 iulie, iar specificul evenimentului este faptul că sporturile sunt jucate în aer liber pe străzi. Orașul Vârșeț va deveni orașul sportului între 21 și 24 iulie. În această perioadă va fi organizată a treia ediție a Sportiadei stradale cu sportul până la succes. Manifestarea are caracter competitiv și scopul ei este de a promova sportul amatoresc și voluntariatul. Što se tiče same Sportijade, ona će trajati od 21. În ceea ce privește manifestarea Sportiada, ea se va desfășura în perioada între 21 și 24 iulie. Pe data de 21 iulie va avea loc o prelegere. Următoarele 2 zile, adică pe 22 și 23 iulie, se va desfășura turneul de volei pe plajă la lacul orașului în 2 categorii, feminină și masculină. Tot pe data de 23 iulie va avea loc turneul de basket în 3 categorii, 3-3, 1-1 și șutul pentru 3 puncte. Această manifestare face parte dintr-o competiție la nivel național, așa că cea mai bună echipă din Vârșeț va avea posibilitatea să participe la 3 x3 caravan și să câștige titlul de cea mai bună echipă din Serbia. Duminică va fi turneul la tenis de masă, un turneu specific în Serbia și o cursă stradală. Toate informațiile suplimentare pot fi obținute la site-ul Sportiada și la rețelele sociale. Doresc să evidențiez că și în anul acesta, precum și în alți ani, am avut o colaborare frumoasă cu Primăria Municipiului Vârșeț și iată, prima dată cu noi este domnul Dean Santraci, cui îi mulțumesc pentru sprijin și cu care planificăm să mărim domeniul de cooperare și să vedem dacă este posibil să facem ca această manifestare să devină mai importantă anul acesta și să mărim importanța ei în fiecare an. Radi se o jednom veoma zanimljivom i specifičnom projektu da Vršačka ulična sportijada. Acest proiect este foarte interesant și specific. Sper că Sportiada stradală va deveni un fel de brand al orașului Vârșeț. Acești oameni tânări au o idee frumoasă și au început o tradiție pe care dorim să o continuăm. Ei au avut un concept interesant în fiecare an și au reușit să promoveze acest eveniment folosind contactele proprii și angajându-se la maxim în calitate de voluntari. Din cauza aceasta, manifestarea s-a și dezvoltat și numărul de participanți a crescut, precum și numărul de sporturi. Între timp și ei au obținut experiențe și s-au maturizat, au ajuns la diferite probleme, unele au reușit să le rezolve, altele nu, însă așa este viața. Totodată doresc să menționez că noi din Primăria Municipiului Vârșeț vom face totul ce e posibil ca să le ajutăm să rezolve aceste probleme și să ajungă la o rezolvare bună ce va duce la o calitate și mai mare. Sper că aceasta va reprezenta doar începutul și că următoarele manifestări vor fi din ce în ce mai calitative, cu un număr crescător de participanți. Ceea ce pot să fac în momentul de față este să folosesc această ocazie și să invit toate cluburile sportive și pe toți cei care sprijină sportul să ni se alăture, să viziteze acest eveniment și să ajute ca acest eveniment să aibă un număr mare de participanți și public. În anii trecuți, alte comune și municipii au ajutat, însă dorința mea este ca în anii viitori cei mai mulți participanți să fie din orașul și municipiul nostru. Toți vizitatorii sunt bineveniți și sper că vor avea amintiri plăcute legate de orașul nostru. Din totalul de 9 medalii care se acordă la campionatul european la zborul cu parapanta, 5 medalii au fost deținute de selecționata Serbiei, printre care se află și vârșețenii Tamara Kostić, Goran Đurković și Dragan Popov. La campionatul european la zborul cu parapanta, care a avut loc între 10 și 17 iulie în Lituania, Goran Đurković a devenit vicecampion al Europei în competiție individuală, iar Ivan Pavlov a câștigat locul al 3-lea. În competiția feminină, Tamara Kostić a devenit campioană europeană, în timp ce colega ei, Milica Marinković, a câștigat locul al 3-lea.
Până la sfârșitul zilei ne așteaptă vreme cu cer parțial acoperit de nori. Valorile termice vor fi cuprinse între 19 și 25 de grade Celsius. Vântul suflă din sectorul nord-vestic cu viteze de până la 4 metri pe secundă. Pentru mâine, meteorologii prevăd vreme schimbătoare cu cer acoperit de nori, iar în orele serii cerul va deveni senin. Temperatura minimă în orele dimineții va fi de 19 grade, iar cea maximă în cursul zilei va ajunge până la 24 de grade Celsius. Vântul va sufla din sectorul nordic cu viteze de până la 6 metri pe secundă. Stimați telespectatori, ați urmărit știrile. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi.